What's your story? Going on in your mind? What's the trouble that you live in this town? What's your story? Did you learn to do? And what did you say when they're picking on you? I got worries, but you know they're all mine. On your way to find your goal, with a purpose to unfold, and the people all around you seem so strange, 'cause everything you know is about to change. Dreams are flowing, it's what you're fed up on. If anybody wonder what's turning you on, you see shadows, I can see them too. When I'm looking at somebody like you, there'll be answers, but they may not be true, 'cause you're raking much too fast with the questions that you ask, and the choices that you make seem so strange, 'cause everything you see is about to change. 'Cause everything you see is about to change. Da, tot ceea ce vezi urmează să se schimbe. Acum câteva săptămâni am primit cutia asta de carton care conținea asta. Și am întrebat și eu perplex, ce fă asta? Răspunsul se găsește pe ea. Sigma FP. Nu fugiți încă din fața acestui video. Nu spuneți încă, ăsta prezintă încă o cameră, deci nu e de interes pentru mine. Pentru că asta este ceva din alt film, la propriu și la figurat. Iar ceea ce veți vedea în continuare, nu cred că vedeți în fiecare zi. Mâna asta întinsă de Sigma nu cere pomană și spune o poveste cum eu unul n-am mai întâlnit. Stați cu mine și veți vedea un film din alt film. Săptămâna asta am încălcat o promisiune față de voi, pe care am făcut-o cu câteva luni în urmă. Să nu abuzez de biți, bytes, herți, megaherți și alte maimuțe din astea de care abundă YouTube-ul. Dar în clipul meu de zilele trecute am încălcat-o. Bine, nu știu cum altfel aș fi putut să testez un laptop, dar nu contează, promisiunea este promisiune. Și uite, am să-mi iau revanșa în clipul ăsta. Cu secole în urmă, când m-am apucat eu de joaca cu imaginea, o cameră video bună, așa, undeva mai profi, costa cam $50.000. Una dintre ele, care evident nu era a mea, mi-o aduc perfect aminte. Un Betacam Ampex care costa fix $50.000. Mare, grea, cu obiectiv Fujinon cu extender, ceva frumos. După 20 de ani, vorba lui Dumas și încă vreo câțiva peste, asta este o cameră profesională. Și nu contează că n-ai făcut o școală de film sau că nu ești YouTuber sau creator de conținut video. Trebuie să te uiți în continuare, pentru că miracolele trebuie să le vezi ca să le crezi. Hai să o luăm cu începutul. Când am primit-o, am avut reacția de mai devreme. Ce fă asta? Un ambalaj obosit de carton, ba chiar din ăla de aprozar, nu tu lucios și frumos ca la Blackmagic și nici mare, deși camera e mică. Apropo, ați observat trendul ăsta de a face cutia mare deși produsul e mic? Da, îți fură ochii. Apoi am scos cărămiduța asta și m-am jucat un pic cu ea. După 5 minute am simțit o nevoie organică să-mi sun un prieten din domeniu ca să-i torn cât de proastă este. Și lista era enormă. Are senzor stabilizat? Nu. Are autofocus continuu? Nu. Are codecuri profesionale gen ProRes sau ceva RAW într-un format mai special? Nu. Are și ea posibilitatea de a preîncărca niște loot-uri, acele preset-uri lookup tables? Nu. Are măcar o patină obosită de care să agăți ceva accesorii? Nu. Are și ea un slot CFast sau XQD, adică stocare cât de cât profi? Nu. Are și ea un ecran rabatabil ca să poți și tu filma din unghiuri mai yoghine, așa? Nu. Are și ea un vizor ca măcar să dea impresia de profi? Nu. Și ăsta este doar vârful icebergului. Și atunci, vorba bancului, de ce ai mai adus-o în târg? Ca să o faci de râs? Nu. Stabilizarea este electronică.
Codecul de bază este penibilul H264, cel mai probabil în 8 biți, sau anticul Cinema DNG pe care doar să-l stochezi îți trebuie 10 de tera. Autofocusul este vai mama lui, mai are și o montură nouă numită L, care în teorie te obligă să cumperi lentile noi din gașca Panasonic Leica Sigma, nepermițându-ți așadar să folosești nativ optică de la Canon sau Sony, obiective pe care mulți le-au strâns cu sânge și sudoare, adică fără știrea nevestelor, și rupându-și pâinea greu câștigată de la gură pe la nunți și cu metrii sau pe la reclame, filme plicticoase de corporații și YouTube. Eu inclusiv, mai puțin alea cu nunțile. Și mai avea ceva dubios, niște preseturi din alea de săpunieră primită la pufuleți, gen apeși un buton și îți bagă culori din alea de blockbuster de la Hollywood. Ce-i fă asta? Ce creator de conținut întreg la cap nu-și colorizează singur materialul după pohta inimii? Și ce să fac eu cu display-ul ăsta fix când eu am înjurat Sony că nu se fâțâie ecranul în toate direcțiile ca să pot eu să fac vlog? Sau pe Blackmagic, că deși mi-au dat un ecran cât Australia, că de acolo sunt ei cică, nu se poate suivăli nici măcar un amărât de vizor. Și mai avea și o baterie cam cât un scuipat. Credeți-mă, aș fi putut continua așa până mâine, cu me și bu și și Doamne Dumnezeule, nici că puteam să fiu mai prost și să mă înșel mai tare. Am târât-o totuși după mine pe la filmări mai mult pentru că promisesem să o testez, jur. Zic, hai să-i dau o șansă. Am produs una bucată adaptor ca să pot pune lentile Canon. Deși oamenii mi-au dat lentile Sigma native, dar nu intenționam să le folosesc, pentru că am zis că vreau să reproduc un scenariu real, pentru mine și pentru alții, care nu au și poate nici nu intenționează să cumpere prea curând o târlă de obiective pe o montură nouă, după ce au investit mii de euro într-un anume format. Ușurel, dragă Sigma, am zis eu, că nu o să se năpustească nici să vă cumpere acum obiectivele, chiar dacă destul de ieftine, pe un format nou. Să vedem întâi așa, în lumea reală, ce putem face cu ce avem. Băi, și am decis să o testez filmând ceva unic. Pe violonistul Alexandru Tomescu, omul care cântă pe Stradivarius, cântând pentru un public foarte restrâns de copii, pe două dintre viorile lui, ia ghiciți, George Enescu. Mi se face pielea de găină. Două viori care au aparținut și pe care a cântat la greu Enescu însuși, neatinse de ani și ani de zile. Zic, dacă camera asta îmi dă fail, pregătesc banii, cât o costa ea și o sparg. O dau de perete. Îți dai seama că n-aveam cum să-mi permit să ratez momentul. Și în ciuda mizei, m-am hotărât să o ard la minima rezistență. Parcă pentru a-i face în ciudă. Am pus adaptorul pentru lentile Canon, un obiectiv L, banalul 24-70, un obiectiv bun, dar nu foarte creativ. Că apropo, am și uitat să vă zic, camera este full frame, fără trepied, bateria minusculă încărcată de cu seară și sunetul tras direct pe cameră. Și am filmat 4K30 cu codecul acela H264, cel mai slab pe care l-are camera, direct pe un banal card microSD, deja fluier în biserică. Și a ieșit asta. Aceste două viori semnate Paul Cole, una dintre ele chiar construită special pentru George Enescu, încă nu le văzusem, nu le-am avut încă în mâini. Mă bucur foarte mult să le găsesc într-o stare excelentă de conservare, nu doar de conservare, ci și sunt deja pregătite pentru a fi cântate. Niște viori de o calitate excepțională și sigur, nu poți să nu simți așa încă de la primele sunete, de la primele trăsături de arcuș, acea amprentă a sunetului lui George Enescu. Am rămas perplex.
Ceea ce ați văzut, pe lângă muzica divină, este fix așa cum a ieșit din cameră. Este necolorizat, n-am atins nici măcar un slider de contrast, dar am folosit butonul buclucaș de Hollywood de pe cameră. Iar sunetul este tras cu microfonul de pe cameră. Și ca să pun capac la toate, filmarea este făcută din mână, bazându-mă doar pe stabilizarea electronică despre care pomeneam mai înainte. Și atunci am avut prima epifanie. Ce contează ce scrie în specificații? Ce contează prejudecățile legate de workflow? Ce mai contează biții și FPS-urile când camera asta este în stare să producă asemenea imagine la un asemenea nivel de detaliu și culoare direct la botul calului? Sigur, există o limitare, cea legată de frame rate, pentru că maximul pe care îl suportă Sigma FP 4K, fie el H264 All-Intra, GOP sau Cinema DNG, este de 30 de cadre pe secundă. Dar știți ce? Nu este nicio pagubă, pentru că nivelul de detaliu pe care această cameră este capabilă să-l redea este atât de mare încât nici măcar nu are nevoie de cele 60 de FPS-uri pentru a aduna mai multă informație. Și de fapt, în 4K, cele enumerate mai devreme sunt toate opțiunile pe care le ai la dispoziție. Iar eu unul mă declar învins și la acest capitol îi dau lui FP 1:0. Există totuși posibilitatea de a filma 60, dar în Full HD. De fapt, în Full HD H264 All-Intra, ceea ce reprezintă o compresie decentă, se poate duce până la 120 de FPS-uri, ca să faci și tu acolo un slow-mo decent, 2x măcar, dacă filmezi clipul în 1080-60. Și am făcut și asta. Iată ce a ieșit. What's your story? Going on in your mind? What's the trouble that you live in this town? What's your story? Did you learn to do? And what did you say when they're picking on you? I got worries, but you know they're all mine. On your way to find your goal, with a purpose to unfold, and the people all around you seem so strange, 'cause everything you know is about to change. Utilizabil, glumești, este crazy good. Sigur, trebuie să fii atent la niște chestii. Senzorul nu este perfect și de fapt de aici se trăgeau și multe dintre reticențele mele înainte de a testa efectiv această cameră. Sigma a mai avut o aventură de genul ăsta, care s-a soldat prost, dar să revenim. Are un contrast extrem de mare, are tendința de a pierde detalii în zonele foarte luminate, gen pe cer. Problemă pe care mulți din competiție au rezolvat-o deja. În contralumină nu strălucește, dar dacă știi să te poziționezi în funcție de condițiile de iluminare, cu mici tweak-uri poți obține o imagine divină. Iar pentru mine asta este suficient. Și acum să trecem la perla coroanei, varianta Cinema DNG. Când am auzit de codarea asta, m-am zgârcit tot de parcă mi-ai dat varza acră, și asta pentru că am avut ani de zile primul Blackmagic Pocket Cinema cu ani în urmă și l-am urât pentru că filma Cinema DNG. Îți dai seama, sute și sute de poze RAW, gigabytes peste gigabytes de date pentru câteva secunde de footage. Am filmat cu cela documentare mai de mult, iar workflow-ul era absolut oribil. Așa că aveam traume și sechele. Dar am zis, hai să-i dau și ăsteia o șansă și am filmat cu Sigma FP miniclipul pe care l-ați văzut la început. Probabil și în speranța că filmez mai bine decât cânt. Am folosit două obiective Canon, 24-70-ul și un 70-200, ambele cu 2.8. Bine, în momentul în care pui pe acest body minuscul obiective din astea mari, nu numai că echilibrul este zero, dar arată de-a dreptul caragios. Camera poate împinge acest format până la RAW 12 biți, ceea ce este de-a dreptul nesimțit, dar asta doar în frame rate-ul de film de 24 de cadre pe secundă. Pentru mine, suficient din nou. Rar voi avea nevoie de extrem asta, dar mă simt atât de bine să știu că o am acolo. Și ultima, dar nici pe departe cea din urmă chestie, modul foto. Pentru că da, la dracu, cărămiduța asta are și așa ceva. Sigur, ești un pic limitat dacă vrei să transformi Sigma FP într-o cameră foto veritabilă cu care să faci poze pentru Vogue, dar funcția asta nu este pusă aici pentru astfel de scopuri. N-am să dezvolt aici aspectele astea. Am făcut multe poze cu ea și iată niște rezultate. Repet, neprelucrate în niciun fel, direct din cameră, așa cum le-a scos mămica lor. Niciodată nu cred să mă fi înșelat mai tare atunci când am judecat un produs după prima impresie și după blestematele de specificații. Am văzut câteva review-uri pe afară înainte să mă apuc să o testez eu însumi și mă seacă bâșbuiala asta care nu spune nimic. Vorbitul ăsta de-a
din cărți și specificații. Știi, așa o vrăjeală din asta neasumată în care youtuberul cu pricina se dă deștept, dar al dracului dacă a ieșit cu ea afară să filmeze ceva fie și 10 minute. Încearcă să deducă așa, orientativ, comportamentul camerei sau al telefonului sau al laptopului la harneală, după cum îi se pare lui că ar trebui să se comporte în baza specificațiilor produsul respectiv. Vede acolo că are senzor mare, merge de rupe în lumină slabă. Sau la telefoane, are Snapdragon 855, deci trebuie să rupă în jocuri. Pe dracu. Produsul trebuie încercat și testat în lumea reală, dar vezi, e cu deranj, cu muncă și nouă tare ne plac banii luați de dacă se poate, să nu părăsim căldura biroului sau a studioului. Da, și poți avea surprize din astea totale. Revenind la Sigma FP, cu fiecare descoperire pe care am făcut-o, cu fiecare nouă filmare, camera asta a început să crească în mine. După ce am realizat că în mod default ea este capabilă să producă o imagine atât de bună, un fel de cinema run and gun, ca să folosesc un jargon din domeniu, care este în același timp și un paradox absolut, că dacă e run and gun nu poate fi cinema și dacă e cinema nu poate fi run and gun, am mai făcut și alte descoperiri. Care un meniu de vis, super simplu și hiperintuitiv, dublat și de un meniu rapid și mai inteligibil și mai ușor de folosit. Sigur că simți, cel puțin la început, lipsa unor butoane dedicate pentru ISO, shutter și așa mai departe, dar te obișnuiești repede cu acest meniu rapid care îți permite să schimbi iute setările de care ai nevoie în focul creației. De fapt, întreaga cameră este minimalistă. Două switch-uri întrerupătoare mamaie style, că nu știu altfel cum să le zic, care reprezintă în mod spartan sau rusesc, cum vreți să spuneți, comenzile pornit-oprit și trecerea între filmare și poză. Un declanșator care dublează pe video și ca buton de înregistrare și încă un buton mic și roșu pe care scrie rec. Buton de meniu complet, meniu rapid, două rotițe din care poți controla funcții din meniu sau expunerea și încă vreo 5 butoane rusești pentru ton, culoare, mod, player și altele asemenea. Simplu, solid, la obiect, fără fițăreală inutilă. 3 filete în care să înșurubezi efectiv chestii. Eu am înșurubat o patină în care să pun lavaliera și un Magic Arm de care să agăți lumina. Mufă pentru HDMI și microfon pe stânga, băgată sub un cauciuc robust și o mufă USB Type-C prin care să încarci bateria pe acest standard. Încă o treabă mega bună, ca la o adică să-i poți pune o alimentare externă și care în mod inteligent dublează și ca port de date, ca să atașezi un hard extern pe care ghici ce, să tragi direct RAW. Bravo de 1000 de ori bravo! Mai are niște fante de ventilație ca să nu se încingă, iar în ceea ce privește sentimentul general al construcției este de tanchetă. După câteva zile, jur că m-a durut în cot de toate neajunsurile de care m-am lamentat mai înainte. Și apropo de scule profi, camera asta vine să demonstreze încă o dată că o sculă profesională trebuie să fie în primul rând simplă și solidă și evident să producă cel mai bun rezultat posibil, adică o imagine bună, fără ocolișuri și fără zorzoane inutile. Simplă ca o lamă de katana. Și acum vor țipa în cor toți experții lui cartofi prăjiți, toți videografii și cinematografii, știu, termenul nu există, dar îl inventez eu acuși direct din termenul cinematographer. Că nu, că e prea spartană, că n-ai aia și ai laltă, că nu se colorizează cum trebuie, aoleu, muică, să mor tu. Ai cinema DNG, colorizează până behăi. Ai și H264 pentru day-to-day work, când nu-ți trebuie cine știe ce grozăvie de format. Este o specie de cameră aproape nemai întâlnită, pe care Blackmagic a ghicit-o, a intuit-o cu primul Pocket cu ani în urmă. Un point and shoot pentru zona profi. Da, așa cum spuneam, asta este o contradicție în termeni. Dar iată că cineva a făcut-o. Pentru că cel de-al doilea Pocket de la Blackmagic, cel pe care l-am eu acum, fiind chiar 6K-ul lor, este oricum numai mic, nu. Plus că asta se simte și mai mică, și mai compactă, și mai solidă, și mai puțin pretențioasă, deși asta are în plus acea stabilizare electronică, bună tare să o ai acolo, și un autofocus ceva mai bun, și încă multe altele. Este ca un hibrid între o cameră din asta gen Sony A7 III sau Panasonic S1 și un Blackmagic sau Red. În plus, este cu adevărat super modulară și asta e o altă chestie care mi-a plăcut maxim. Poți să o faci cât de mare sau cât de mică vrei tu, cât de complicată sau de simplă vrei tu. Poți să o folosești cu lentile manuale scurte, gen prime-uri, și să-i păstrezi dimensiunile reduse, sau să o pui pe un gimbal ca ăsta, sau să o riguiești până o găsesc dracii și să o faci cât barajul de la Vidraru, cu toate accesoriile, display-urile și bateriile de pe lume, ca să faci film de film. Știți ce am simțit eu filmând cu asta? Că nu mai ai nicio scuză în a nu fi creativ. Îți dă toată libertatea de mișcare din lume să filmezi cum vrei, ce vrei, unde vrei și când vrei. Run and gun.
Și dacă nu-ți iese, ești ori ipocrit, ori complet lipsit de talent. Și atunci mai bine stai acasă în loc să cauți scuze. Da, camera asta poate spune povestea ta acum, pe loc, fără pregătiri nesfârșite, fără complicăciuni inutile. Deschide-o, setează 2 brânciuri și dă-i rec. În mod absolut deliberat am ales să fac clipul ăsta despre muzică. Enescu, eu, vecinătate selectă, ce să zic. Dar lăsând și ironia și autoironia deoparte, știți ce înseamnă FP din Sigma FP? Fortissimo, pianissimo. O alăturare imposibilă, paradoxală a 2 termeni opuși din muzică, dar care, jur, nici că puteau descrie mai bine fix ceea ce este această cameră. Sigma, vino repede și ia-mi banii. Toți. Acum. Ne oprim aici. Sper din tot sufletul că nu v-am plictisit, fie și pe cei care nu aveți nici înclin, nici în mânecă cu acest domeniu, dar trebuia să vă arăt asta. Este altfel, este altceva, este din alt film. Și acum, hai să ajutăm algoritmul și exprimați-vă liber în secțiunea de comentarii. Ce scule din astea foto-video aveți? Ce vă place la ele și ce nu? Cum credeți că vor arăta camerele în următorii ani? Cum vedeți lumea asta a creatorilor independenți și accesul ăsta uluitor și din ce în ce mai facil la tehnologie care acum câțiva ani costa mâini, picioare și rinichi? Și apropo de conținut, am deschis încă un canal de YouTube. El se numește Playground și găsiți linkul în descriere. Acolo vom posta ceea ce vă plângeți că nu prea mai găsiți aici. Review-uri de jocuri, gameplay-uri live, scule de gaming gen monitoare, laptopuri și PC-uri, în variante video scurte și la obiect, dar suficient cât să vă faceți o idee despre ce pot și ce știu ele să facă. Ne-ar ajuta mult să vă abonați și, așa cum facem și aici, promitem să nu vă dezamăgim nici acolo. Aceste canale vor fi complementare și vor acoperi o arie și mai vastă de subiecte. În principiu însă aici rămâne baza, de aceea mulțumim fiecărui nou abonat și evident tuturor celor care sunt vechi aici și au fost alături de noi atâta amar de ani. Baftă vouă tuturor!